Bună ziua, prieteni! Astăzi avem un haul de la Pupa. Acum, ca să fiu sincer cu voi, puțin de tot m-am mai uitat în cele două colete, așa, ca să văd colete, mă rog, pachete, ca să văd ce e prin ele, așa, nu foarte mult, ca să fie o surpriză și pentru mine. Pentru început vom avea paleta aceasta. Ea, așa, la început ar putea părea o paletă simplă de make-up și cam atât, doar cu farduri și cam aia e, dar e genul acela de produs cu mai multe produse în unul singur. În ideea în care aveți aceste 8 nuanțe în sine, care sunt pentru farduri, blush, concealer, highlighter și aveți de asemenea și produse pentru buze. Lip gloss-uri, lip cream-uri și matte lip cream-uri. Acum, cred că o să alegem din toate produsele de aici, o să aleg, cred că, aproape din fiecare categorie câte unul, ca să vedem așa un swatch. Cred că o să aleg maroul de aici, highlighter, ca și concealer, cred că o să încerc cu ăsta și lip cream-ul de aici. Nu știu ce părere aveți voi, dar mie chiar îmi plac. Acesta e fardul, highlighterul, concealerul, lip cream-ul mat și blush-ul. Al doilea pachetel conține 3 produse, printre care prima este această borsetă, foarte gărleșă și foarte cute. Al doilea produs ar fi acest creion pentru ochi, care poate fi utilizat în 3 moduri. Puteți să-l folosiți fie ca și eyeliner, pentru linii apei sau în sine ca și eyeshadow. Și aici aveți în sine creionul, care arată cam așa, de aici. Și celălalt capăt cu o pensulică sau radieră, încă nu m-am lămurit exact pentru ce e, pare mai mult că ar întinde produsul, nu că l-ar șterge. Ultimul produs este acest rimel, îmi place foarte mult cum arată ambalajul și îmi place de asemenea și aplicatorul. Dacă le-ați mai încercat până acum, îmi puteți lăsa în comentarii părerea voastră despre ele, oricum urmează să fac clipul în care le voi încerca pe toate și vă voi spune atunci mai pe larg părerea mea.